această săptămână au avut parte de același tratament și absolut nimeni nu a fost menajat. Când a fost demuncit, toată lumea a participat, la fel și la distracție. Nu vedem de ce această zi ar face excepție de la regulă. Noi chiar sperăm să încheiem an fanfar. Rodica ta să schimbăm un pic tradiția ta. Dacă nu vă după eu mai tare, la voi la capăt nu se poate așa ceva. De ce? E prea lungă. Nu vreau doar fustele lungi. Mai sunt unele drăguțe. Acum sunt întregi alea în egipții. Eu foarte cred. Hai, dragă, să trec eu în spate să nu te mai uita ca la tine. Nu te aștepta, stai puț, aici ai lemnul. N-are voie nici la un bărbat să se uite. De aia vine aici să ne face probleme și să uită la bărbat. Uite, aici avem în grădină cartofi, ceapă. Dar nu s-au făcut. Deci nu s-au făcut. Uite, vezi, uite, ăsta e... Cartofii ăștia pe Nu știi, nu? Cum să le spun, doamne, vezi? De-abia acum au ieșit, că nu-i cu ele nimic. Aici te speli. Cum să mă spăl aici? Am să pun de rupe Bă. la casă. O să treci dincolo, trebuie să te duci în pădure să-mi aduci lemne ceva, să faci ceva și de mâncare. Am auzit că ești tare la bucătărie. Eu nu știu să gătesc. Am și un porc care trebuie să Ce să fac la porc? îl Nu știu să dau să mănânce la porc. Oh, e simplu, o să-ți arate nevasta. Ce zici? Face curățenie la porc. Dar uite, săracul ce mi de vizită. Și n-am avut, dar cred că mi spune așa, nu vrea să mă curat. Da, dar nu face mie, că trebuie să facem. Trebuie. Uite-te numai ăla. Uite, aici avem o bucătărie. Ne fac ce vrei? Mai mare ca una de acasă. N-am aflat alături de Finlanda. Eu